Suntem în 6 aprilie 2010. Am coborât de undeva din Chica Pietrelor înspre sud. Nu știm pe ce vale. Ne-a prins ploaia și vânt, efectiv pe creasă, de nu ne puteam ține. A trebuit să coborâm. Am încercat să săpăm în zăpadă. Nu s-a reușit. Zăpada era udă, nu ținea. Și am coborât către sud. Eu crezând că o să găsim și o peșteră pe acolo, în Valea Coții. Am făcut un bivoac undeva în zona de pădure, cu supratenda. A burnițat puțin peste noapte, a plouat așa slab. Și astăzi ne-a plouat toată ziua, un traseu dificil prin cascade, peste abrupte, ierburi, frunze, frunziși, zăpadă sub frunze. Și am ajuns pe o vale unde e un adăpost, un saivan și o casă, un vagon de fapt, al forestierilor. Din păcate e închis și e pustiu pe aici, suntem doar noi. Nu există semnal la telefon, acum facem supe de mâncare, mămăligă. Mâine vom coborî să vedem unde ajungem, către zona Brezoiului, Câineni, Robești, Greblești. Dumnezeu cu mila. Da. Ce gătești acolo, Adi? Niște crembuști.